Pe lângă faptul că transfuzia de sânge poate să fie salvatoare de vieți în anumite situații particulare, în speță, acolo unde se pierd cantități importante de sânge, transfuzia este folosită și pentru pacienții cronici. Aici mă refer la pacienții din secțiile de oncologie, hematologie sau chiar gastroenterologie, cele mai mari consumatoare de sânge, cel puțin la acest moment. În Telorman și, de fapt, în toată țara, nevoia de sânge este mult mai mare față de ce poate să asigure fiecare centru de transfuzie în parte. Și de ce spun de ce poate să asigure fiecare centru de transfuzie în parte? Pentru că sunt variații foarte mari de la un centru la altul. Pentru că, dacă vorbim de centru de transfuzie Telorman, noi ne situăm în sudul țării și suntem cam pe penultimul loc în ceea ce privește numărul de unități recoltate. Nu putem să facem comparație cu centre de transfuzie precum centrele universitare sau Centrul București, unde adresabilitatea donatorilor este mai mare. Și aici există mai multe motive. Pentru că sunt persoane cu vârste potrivite pentru donare, mai multe decât în Telorman, și pentru că populația este mai sănătoasă. La noi, în Telorman, începând cu ultimii 4-5 ani, se observă o scădere a numărului de donatori care pot să doneze efectiv, chiar dacă numărul oamenilor prezentați pentru donare este similar anilor precedenți. Și este un număr mai mic de oameni care pot să doneze, pentru că începând după 40 de ani au diverse afecțiuni care nu le mai permite să fie eligibil pentru donare.